Începem a doua repriză dintre Steaua și Real Madrid cu scorul de 5-3 pentru Real Madrid. Hai, Sictil! Gol Steaua! Gol Real Madrid, 6-4. Gol Steaua, 6-5. Aici e gol după gol, bă. Paranghelie de goluri. Da, nu mai se șut așa, cocoș. Pe lângă execuție deosebit de proastă a lui Cristiano Ronaldo. Piciorul bă e brazdă. Rup terenul. Știu. Atenție la cameră și raz din mâine. Pe lângă bară, Steaua de pe lângă. Ha, ha, ha. Trebuia să dai la mine. Că te ajut. Bă. Gol Real Madrid, 7-5. Muilă, Ronaldinho. Cristian Muilă. Dau eu dacă vrei. Corner. Da, au ieșit. Cornel. 11 metri. În lipsă de jucători, nu mai dăm corner, că dăm 11 metri. Bă, nu știi când e, că de mai aproape trebuie să-l dea e. Și când e. Gol 8-5. Da. Au. Dar de ce să meargă mai încolo? Schimb de aut, că nu așa se poate. Aba, da-te, Paul! Da, faci tu cu mâna să faci jaba. Trebuie să dau înapoi. Stângu. Hand. 2 metri. Aduce! Gol Real Madrid, 9-5. Dedicație pentru Roman Paul Cătălin, mă. Cât e, 9-5? Da. Steaua intră în atac.
stângul în dreptul. Hand. Bine. Eu vreau să dau un gol pe aia. E dai după mine, te ia dracu. Hai mă, hai mă! Fault! Lovitură ratată Steaua. Gol Real Madrid! 10-5, se încheie partida.